Iată 3 greșeli fatale care îți afectează grav performanța site-ului tău. Chiar dacă ai un site atractiv, un design modern, asta nu îți garantează neapărat cel mai bun rezultat. Prima greșeală fatală care poate să fie la tine pe site este că lipsește codul de la Facebook, adică Facebook Pixel. Asigură-te că ai instalat pe site Facebook Pixel. El îți va permite să urmărești cu reclamă persoanele care au vizitat site-ul dar încă n-au cumpărat de la tine. Greșeala fatală numărul 2. Site-ul tău nu este integrat cu Google Analytics. Din acest motiv, tu nu poți urmărești persoanele care au vizitat site-ul tău și nu au cumpărat de la tine. Greșeala fatală numărul 3 este că nu ai instalat Yandex Metrica sau Hotjar dacă ești în România. De ce ai nevoie de Hotjar sau Yandex Metrica? El îți permite să înregistrezi video fiecare vizită pe site, să înțelegi unde este nevoie pe site-ul tău de adăugat mai multă informație și care informație pe site-ul tău este în plus și ar trebui de eliminat. Eu sunt Alexandru Harin și împreună cu echipa mea facem site-uri la cheie performante, cu toate instrumentele setate și integrate. Dacă ai nevoie de un site puternic, contactează-ne și vei beneficia de o consultație gratuită și o schiță a site-ului personalizat.